Eu nu am înțeles ceva. Tu ce? Ai decis să mă părăsești? A exclamat Svelana, uitându-se cu atenție în ochii lui Mihail. Ea simțea de mult timp că între ei se întâmplă ceva. Tânărul a început să-i acorde mai puțin timp în pauze. Ori trebuia să reia literatura, ori să sară la istorie, una, alta, a treia, a cincea, a zecea. Dar, cu câteva momente în urmă, totul era complet diferit. Svelana era convinsă că ea și Mihail se vor căsători imediat după școală. O fată naivă și prostănacă își făcuse deja planuri de viitor, iar el s-a distanțat brusc de ea. Și nimic nu prevestea nenorocirea. Nu, Svelana, desigur, înțelegea că Mihail nu era de nivelul ei. Dar ce contează? Cine se mai gândește la asta acum? Se iubesc și e minunat. Se poate merge direct de la școală la oficiul stării civile. Principalul este acest sentiment, nu un statut social neclar, de care nimănui nu-i pasă. O naivă care era convinsă că totul este atât de simplu. Dar mama o avertizase. Când Svelana a intrat în această școală de elită, unde oamenii obișnuiți nu aveau acces. Dar ea a reușit. Era printre puținii copii inteligenți care au reușit să învețe într-o instituție prestigioasă nu cu bani, ci datorită minții, de care atât Svelana, cât și Tamara Vasilievna erau foarte mândre. Svelana era totul pentru mama ei. Tamara Vasilievna își dădea toată silința pentru fiica ei, pentru ca aceasta să aibă tot ce-i trebuie, nu mai puțin decât ceilalți. Numai că educația într-o școală prestigioasă mama nu ar fi putut să o plătească. Era nevoie de foarte mulți bani, bani pe care Svelana și mama ei nu-i văzuseră nici măcar la cinema. Și dacă Tamara Vasilievna înțelegea că nu va vedea fiica învățând la o școală prestigioasă, ca pe propriile ei urechi, Svelana era foarte încăpățânată. Există posibilitatea de a intra și fără bani, repeta ea cu încăpățânare. Și să înveți și fără bani. Pot încerca să dau examenele. Și dacă am noroc, mă pot transfera anul următor. Au întotdeauna câteva locuri vacante în fiecare an. De ce nu crezi în mine? Dar eu cred în tine, desigur că cred. Exclamă Tamara Vasilievna, care întotdeauna o considera pe fiica ei o visătoare. Și iată că s-a lăsat convinsă de această școală. Din când în când, râdea în sinea ei, oricum, chiar dacă ar reuși să se strecoare acolo. Nimeni nu o va dori acolo, nici măcar cei de același nivel, și nu ai ce să faci cu asta. Și că asta va ajuta cumva la admiterea la universitate, de asemenea, era o întrebare foarte discutabilă. Spre deosebire de fiica ei, care, din cauza vârstei, era încă optimistă, Tamara Vasilievna privise de multă vreme viața cu realism. O realistă până în măduva oaselor, așa cum a trebuit să devină încă din tinerețe, când, dintr-o dată, pentru tânăra fată a apărut o lumină, pe care trebuia să o hrănească, să o îmbrace și să o îngrijească. Tamara, desigur, dorea foarte mult copii, dar nu se aștepta să crească o fată singură. Faptul că iubitul ei a părăsit-o imediat ce a aflat despre sarcină a fost o lovitură foarte serioasă și dureroasă pentru fată. Cândva, Tamara Vasilievna fusese la fel ca Svelana, tânără, încrezătoare, visătoare și fără griji, pentru care a plătit. Dacă nu ar fi fost neglijența ei, soarta Tamarei Vasilievna nu s-ar fi desfășurat atât de tragic. Ea nu a mai putut să primească pe nimeni în inima ei. Odată a fost suficient pentru toată viața ei. Și trebuia să-și pună fiica pe picioare, iar de ce ar avea nevoie de un bărbat străin în casă, de la care nu știa ce să mai aștepte? După ce Tamara a fost lăsată pe mâna sorții de omul pe care l-a iubit atât de mult, nu a mai putut avea încredere în nimeni, pur și simplu nu a putut. Și a trăit împreună cu Svelana, dându-i toate puterile ei. Tamara Vasilievna avea mari speranțe pentru fiica ei. Fata învăța foarte bine, încă din prima clasă era o elevă de nota 10, arăta interes pentru toate materiile, așa că, atunci când a apărut întrebarea cu ce profesie să-și lege destinul, Svelana nu a putut să se decidă imediat. Ea nu se gândise niciodată la asta. Fata era interesată de tot ce se putea. Și știa foarte bine istoria și se descurca bine la algebră. Dacă Svelana ar fi decis să strângă bani pentru a copia lucrările de control, ar fi putut strânge un capital considerabil în anii petrecuți la școală. Școala în care a învățat înainte de a se transfera era o priveliște jalnică. La fel și colegii ei, majoritatea cărora nu aveau absolut niciun scop în viață. Svelana era acolo o pasăre albă, dar nimeni nu o supăra vreodată. Colegii înțelegeau că nu mai aveau pe cine să ceară ajutor, iar ei nu iubeau să învețe și își dădeau seama doar atunci când era prea târziu. Svelana era complet opusă lor, așa că întreaga clasă copia de la ea. Deși fata aproape nu vorbea cu nimeni, a venit un moment când Tamara Vasilievna a început să se îngrijoreze serios că fiica ei nu avea deloc prieteni.
Toate zilele de naștere le petrecea citind cărți. Uneori mergea la cinema, dar asta se întâmpla foarte rar. În principal, fata stătea acasă, ceea ce nu putea să nu o deranjeze pe Tamara Vasilievna, care în anii Svelanei era o adevărată suflet al companiei. Și la școală era prima, și la universitate, iar Svelana creștea ca o completă opusă a mamei ei. Tăcută, retrasă, serioasă, posomorâtă. Uneori, fata avea o expresie pe față de parcă s-ar fi supărat pe cineva. Tamara Vasilievna a evitat mult timp să abordeze acest subiect. Se temea să nu o supere sau să o rănească cumva pe fiică. Era convinsă că Svelana se îngrijorează foarte mult din cauza că nu vorbește cu nimeni. Și cât de mare a fost surpriza mamei când a aflat că nu era deloc așa. Dar cu cine să vorbești în această școală? Zâmbă amar Svelana. Păi, tu i-ai văzut. Unul bea de la o vârstă fragedă, altul se droghează, al treilea umblă cu bărbați mai în vârstă. Ești în școală, e un fum atât de gros că nu vezi nimic în jur. Și tu chiar crezi că mă supăr că nu vorbesc cu ei? Eu sunt fericită că nu mă ating. Pentru că le este frică că nu au pe cine să copieze. În fiecare zi îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat minte. Dacă nu ar fi fost ele, nu știu cum aș fi supraviețuit în această junglă. Tamara Vasilievna a fost șocată de cuvintele fiicei. Uite ce nu se aștepta. Și nici nu putea să-și imagineze că Svelana suportă atât de greu să fie aproape de colegii ei și să interacționeze cu ei. Dar după această conversație, Tamara Vasilievna a înțeles de ce fiica vrea să se transfere la o altă școală, și nu la oricare, ci la aceea în care învață copii din familii solide și înstărite. Svelana era convinsă că, în această medie, nu există un astfel de haos total. Adolescenții din familii înstărite pur și simplu nu au motive să-și distrugă viața în acest fel. De ce? Dacă au avut deja noroc. Pur și simplu prin dreptul nașterii. Spre deosebire de copiii muritorilor obișnuiți, ei nu știu ce înseamnă sărăcia și disperarea. Și nivelul de educație într-o astfel de școală este mult mai ridicat. Tot ce este mai bun ajunge întotdeauna la crema societății. Altfel cum? În adâncul sufletului, Svelana îi invidia foarte mult. Dintr-un motiv oarecare, în acel moment nu se gândea deloc că nu va putea exista printre acești copii pe picior de egalitate. Și nu era vorba doar de asta, ci și de educație. Fetei nu-i putea veni în minte gândul că într-o astfel de școală ar putea să se aștepte doar la note de trecere. Ei bine, în cel mai bun caz, la 4. Și asta doar la câteva materii, dacă are foarte mult noroc. În rest, Svelana va trebui să se simtă mereu inconfortabil. Pentru că acei elevi care învățau în această școală nu se comparau cu ea. Ea nu se ridica la nivelul lor. Și aici, de fapt, este vorba despre familie. Acestor copii, cu care Svelana urma să stea la aceeași bancă, părinții le angajau tutori încă din copilărie și, indiferent dacă voiau să învețe sau nu, erau obligați. Tamara Vasilievna nu a avut niciodată astfel de oportunități, de unde să apară. Ea a înțeles de la bun început că Svelana a visat prea mult și unde se va duce ea cu aceste discipline umaniste aprofundate. Pe cine vrea să devină? Doar asta o întreba pe fiica ei, care se pregătea cu sârguință pentru examenele la noua școală. Dar avocat, a răspuns ferm Svelana, ceea ce a dezamăgit-o foarte mult pe mamă. Ea credea că fiica va alege o altă specialitate, unde nu sunt necesari bani și relații pentru a obține un loc de muncă decent și plătit. Dar, din păcate, de fapt, ce voia? Era clar de la început când Svelana a decis să se transfere la o altă școală cu un accent umanist. Era de așteptat ca fiica să aleagă o profesie legată de aceste discipline, dar va reuși? Poate că te răzgândești? Întrebă cu speranță Tamara Vasilievna. Vei merge să studiezi pentru medic sau inginer? Și nu te vei transfera. Îți mai rămâne foarte puțin de învățat. Dacă ai suportat atâția ani, poate că vei suporta și acum. Nu, Svelana a răspuns cu încăpățânare. Vreau să intru la o universitate bună. Am nevoie de pregătire intensivă. Și, în general, mamă, ce e atât de rău în asta? Toți copiii normali se transferă undeva după clasa a 9-a, dar cei care vor ceva mai mult de la viață decât să bea și să-și fumeze creierii. Uite, Dima se pregătește să dea examene la liceul de fizică și matematică și, de asemenea, se pregătește pentru examene. Lera vrea la o școală cu studii aprofundate în limbi străine. Apropo, ea este de asemenea considerată foarte elitistă. Și eu, ce? Ar trebui să-mi petrec ultimii 2 ani în loc să învăț normal, să mă zbat cu acești maimuțoi? Ei bine, tu înțelegi, mamă, că clasa este slabă și profesorii lucrează corespunzător. De ce să te străduiești? Când nimănui nu-i pasă.
Nu avem bani pentru tutori. Și cu o astfel de pregătire, în cel mai bun caz, voi intra într-un colegiu de cultură tradițională ca bucătar. Vrei un astfel de viitor pentru mine? Ei bine, desigur că nu, fiica mea, exclamă Tamara Vasilievna, care nu înțelegea sincer cum câțiva ani într-o altă școală pot schimba ceva. Dar s-a săturat să se contrazică cu fiica. Vrea să depună documentele, să le depună. În cele din urmă, a decis Tamara Vasilievna. Și a încetat să o mai întrebe pe Svelana. A o convinge era oricum inutil. Și a forța era imposibil. Așa că, bine, să fie cum va fi. Și Svelana s-a liniștit treptat. La sfârșitul anului a depus documentele, a trecut testarea și interviul. Împreună cu ea, un alt băiat s-a transferat la aceeași școală, care învățase aproximativ în aceeași școală ca și Svelana, ceea ce nu putea să nu provoace decât compasiune. Și ei au găsit rapid un limbaj comun și s-au împrietenit. Totuși, cu cineva este mai ușor decât complet singur. Iar Pavel s-a dovedit a fi un băiat foarte interesant. Până la întâlnirea cu el, Svelana a crezut că nu există familii mai rele decât cele ale foștilor ei colegi. Dar s-a dovedit că s-a înșelat. Pavel a trecut prin multe încercări. Mama și tatăl băiatului i-au retras drepturile părintești cu câțiva ani în urmă. Amândoi părinții au fost condamnați și complet fără speranță. O biografie destul de proastă. Dar Pavel nu intenționa să urmeze pașii lor. Era foarte inteligent, iar bunica era gata să se sacrifice pentru ca soarta nepoțelului să fie fericită. Din fericire, Irina Alexandrovna era încă destul de tânără pentru a obține tutela. Și situația materială îi permitea să-l crească pe băiat singură. Nu era bogată, dar lucra și câștiga constant. Avea propria locuință, așa că, imediat ce fiica a pierdut complet aspectul uman, Irina Alexandrovna l-a luat pe Pavel sub aripa ei. Spre deosebire de Tamara Vasilievna, care era categoric împotriva ca fiica ei să se transfere la o altă școală și privea cu scepticism planul Svelanei, Irina Alexandrovna era doar pentru. Dacă ar fi avut suficiente fonduri, ar fi plătit ea însă și pentru educația nepoțelului, dar, din păcate, nu avea astfel de bani, așa că Pavel a trebuit să-și croiască singur drumul spre o instituție bună. Oh, cât de bine că există măcar o posibilitate de a ajunge acolo! A exclamat ea cu bucurie, aflând că școala organizează interviuri și concursuri în fiecare an. Este pur și simplu minunat. Vei reuși, dragul meu. Eu cred în tine. Totul va merge bine, altfel nu poate fi. Pavel era un băiat creativ. Visa să devină regizor. Dar planurile lui de viitor nu se limitau doar la asta. Pavel se vedea și ca activist social, dar asta, desigur, doar în viitorul îndepărtat, iar pentru început trebuia să devină cineva. Și, ca și în cazul Svelanei, bunica lui nu avea bani pentru tutori buni. Și a angaja pe cineva mai ieftin, Irina Alexandrovna nu vedea absolut niciun sens. Înțelegea că nu au ce să-i ofere nepoțelului. Pavel se descurcă mai bine decât orice student care lucrează partime, cu asta se descurcă. Numai că băiatul nu era atât de sigur de forțele sale. De aceea dorea să se transfere la o școală normală cu un corp didactic puternic. Desigur, și în colectiv era important, dar Pavel învățase de mult să nu acorde atenție la glumele răutăcioase la adresa lui. Insultă precum tocilar nu o considera deloc o ofensă. Era pur și simplu amuzant. De fiecare dată când auzea de la vreun puș de școală ceva de genul acesta, doar zâmbea disprețuitor, să vedem cine va deveni prost, gândea el și trecea mai departe, încercând să nu se ridice prea mult, ca să nu ajungă la o bătaie. Nu voia să o supere pe bunica, care îl considera un adevărat îngeraș. El chiar era așa, bun, sincer și receptiv, și, de asemenea, loial și devotat. Dacă s-a împrietenit cu cineva sau s-a atașat, atunci asta era pentru totdeauna. Nu va lăsa pe nimeni să plece și nu va trăda niciodată. Dacă a dat cuvântul, întotdeauna îl va respecta. Astfel de băieți ar trebui să fie aleși de fete, dar, din păcate, din prostie și lipsă de experiență, se lasă duse de tot felul de neaveniți, iar apoi ajung în povești din care nu se mai pot dezlega. Își distrug viața. Și e bine dacă mai și trag concluzii, dar nu tot și nu întotdeauna. Unii suferă așa toată viața, întorcându-se mereu în trecut și reproșându-și trecutul. Numai că cui este mai bine? Nici lor, nici altora. Numai că nimeni nu știe cu siguranță și nu poate ști cum se va desfășura viața. Dacă ai putea prezice cu siguranță și cu câteva pași înainte, ai putea să-ți pregătești o plasă de siguranță. Dar, din păcate, acest lucru nu este posibil. Așa s-a întâmplat și cu Svelana, care visa atât de mult să ajungă la o nouă școală și mediu, încât era în culmea fericirii când acest lucru s-a întâmplat.
Atunci nu știa ce o așteaptă în față, ce va trebui să trăiască și prin ce va trece. I se părea că cel mai important lucru l-a făcut deja, a scăpat din propria realitate mizerabilă și, datorită eforturilor și muncii sale, s-a trezit într-o nouă lume, unde totul era complet diferit, atât de neobișnuit, luxos, complet diferit de ceea ce era obișnuită. Wow! Aici mâncarea de la cantină este mai bună decât la restaurant, a exclamat Pavel, când el și Svelana au mers pentru prima dată la prânz în noua școală. Acest lucru s-a întâmplat în ziua următoare după prima zi de școală. Svelana se ținea de noul ei prieten, deoarece îi era frică să rămână singură. Nu ar fi avut nimic împotrivă să socializeze cu copiii bogați, care constituiau majoritatea clasei, dar a realizat imediat că nu erau prea dispuși să-i accepte pe nou veniți din cercul lor. Și când a auzit din întâmplare conversația a două fete în hol, s-a convins că cel mai bine ar fi să nu se bage. Numai dacă cineva ar dori să se cunoască mai bine cu o fată inteligentă, dar simplă, ceea ce era puțin probabil. În ciuda educației și manierele învățate de la părinți și bone, copiii din noua școală erau mai răi decât lupii. Au venit, blestema, se plângea prima frumusețe a clasei, Iulia, împărtășind impresiile sale cu prietena despre ceremonia de deschidere. Și ce le-a adus aici, ca și cum ar fi fost un fel de miere? Anul trecut, doi au venit în altă clasă, iar acum au ajuns și la noi. Blestemații care nu știu decât să se sprijine pe umerii altora. De ce au adus acești paraziți la școala noastră? Era atât de bine când nu erau. Păi, ei sunt deșteptii, zâmbt Polina, care era, de asemenea, o iubitoare a cuvintelor dure. Nu-i băga în seamă. Dacă cineva se va război, putea să-i înjure atât de tare încât urechile profesorilor inteligenți să se umple de apă. Ceea ce era complet și nu era surprinzător. La fel ca Iulia, fata a preluat această manieră de comunicare de la părinți. În special de la tatăl ei, care, când se enerva, își pierdea complet controlul. Deși Arcadie Borisovici era un om de afaceri respectat, el înjura atât de tare încât feroneria tremura. A văzut multe în trecut și a experimentat pe propria piele. De acolo și obiceiurile. Acum, el era un om atât de inteligent și decent, dar cu ceva timp în urmă. Bărbatul nu-i plăcea să-și amintească despre asta, dar din când în când, când își aducea aminte, își amintea foarte bine viața sa mizerabilă. Nimic din memorie nu s-a șters, a rămas o mare pată dureroasă. Dar ce să faci? Nu era singurul. Atunci, mulți trăiau așa, dar după câțiva ani nu era rușine să se uite în oglindă. Soția și fiica trăiau ca regine, nu aveau nevoie de nimic și asta merita. Tatăl Iuliei era, de asemenea, o persoană foarte complicată, iar caracterul lui era unul deosebit. Dar ea a învățat să comunice cu el în așa fel încât să nu-l provoace, deși scandalurile în familia lor se întâmplau destul de des, dar în majoritatea cazurilor între tată și mamă. Fiica nu era implicată în toate aceste probleme de adult, ea era pentru el lumina din fereastră, floarea pe care trebuia să o udă, să o fertilizeze, să o protejeze, iar Iulia profita de toate acestea, îl răsfăța pe tatăl ei cum dorea și făcea asta fără nicio jenă. Polina se comporta cam la fel. Își percepea propria personalitate ca pe un buric al pământului, în jurul căruia totul și toți ar trebui să se învârtă, și părinții, și colegii de clasă, și băieții, și profesorii. Cu aceste două fete obraznice, pline de sine, Svelana nu avea deloc o cale comună, la fel cum nu avea nici cu prietenii lor, dar Mihail i s-a părut complet diferit. Deși tatăl băiatului era chiar mai bogat decât al Iuliei și Polinei, și decât toată acea tineretă strălucitoare, el se comporta simplu și modest, așa cum ar spune cineva din curte, ca unul de-al lor. Așadar, când băiatul s-a așezat la masa de prânz să se prezinte, Svelana nu a putut să-i refuze. Cu atât mai mult cu cât Pavel era deja de o săptămână în concediu medical, iar ea rămăsese complet singură și se simțea foarte inconfortabil. Nu reușise să devină parte din noua clasă, unde toți se împărțiseră de mult în grupuri și doar ocazional se adunau într-o turmă, așa că se ținea deoparte. Îi era foarte dor de Pavel. Svelana în fiecare zi nu doar că se interesa de starea lui de sănătate, dar lăsa și produse și medicamente sub ușă, dacă era ceva urgent. Iar Irina Alexandrovna, întorcându-se de la muncă, nu avea timp să cumpere. Când Pavel s-a îmbolnăvit, bunica se frământa între a avea grijă de nepot și a câștiga bani. Nu putea să ia concediu medical și să stea cu el. Ar fi pierdut prea mult din salariu. Și Pavel a zâmbit când Irina Alexandrovna a menționat asta. Ce? Sunt eu un copil mic. A zâmbit el. Sunt un băiat mare. Mă descurc perfect. Într-o săptămână voi fi ca un castravete. O să vezi. Cel mai important era că doctorul a venit, a prescris rețetele și asta era tot. Stau și mă tratez.
dar tu ar trebui să te ții departe de mine, să nu cumva să te îmbolnăvești. Irina Alexandrovna se temea de asta ca de foc. Nu voia să se îmbolnăvească deloc, cu atât mai mult cu cât nu își putea permite să se odihnească. Trebuia să muncească, banii nu cad din cer, și nimeni nu-i va da nimic doar așa, iar pe ea o avea pe nepot, care avea nevoie de ajutorul ei. Și nu putea să-l dezamăgească pe Pavel, îl iubea prea mult și se îngrijora că ar putea fi ceva serios. Băi, e doar o răceală obișnuită, se ferea Pavel. Sau ce a spus doctorul? Sezonieră. Acum e toamnă. Toată lumea se îmbolnăvește, și eu nu sunt o excepție. Nu te mai stresa și termină cu îngrijorările. Nu mi se va întâmpla nimic grav. Voi trăi. Să-ți fie rușine! Exclamă indignată Irina Alexandrovna. Să-ți fie rușine de limbă! De unde ai asemenea gânduri? Doamne! Eu doar glumeam. Bunico! Zâmbi Pavel! De ce iei totul atât de personal? Când vei avea proprii copii, când vei deveni tată și bunic, atunci vom vorbi. Suspină Irina Alexandrovna. Dacă, desigur, voi supraviețui până atunci. Bunica era categoric împotriva căsătoriei timpurii a nepotului și încerca să-l prevină de relațiile cu tot felul de fete. Îi dădea sfaturi, îi explica că pot exista consecințe și că acestea pot fi complet imprevizibile pentru el. Pavel asculta întotdeauna astfel de discuții cu o ureche. El simțea mai mult atracție pentru studiu decât pentru reprezentantele sexului opus. Nu era vreme de fete, cel puțin până la întâlnirea cu Svelana, de care s-a atașat foarte mult în câteva luni de cunoaștere. Nici măcar nu se aștepta de la el însuși la așa ceva. De aceea, băiatului a fost foarte greu când, întorcându-se la școală, a observat distanțarea Svelanei, iar după un timp a aflat că ea găsise deja o înlocuire pentru el în doar 2 săptămâni, ceea ce era deosebit de frustrant. Pavel nu se aștepta la așa ceva din partea ei și se întreba ce anume a găsit în acest major Mihail, gândindu-se la sine de ce a fost atrasă de el. Băiatul, desigur, era părtinitor. În el vorbea supărarea. De fapt, Mihail era un tânăr foarte atrăgător. Și înalt, peste ani. Era greu să nu-i acorzi atenție. Totuși, era greu să nu te îndrăgostești de el. Așa că Svelana nu a reușit să reziste. Era atât de fericită că cineva, măcar din noua școală, a observat-o, încât a pierdut complet legătura cu realitatea. Văzând fața supărată a lui Pavel, care stătea confuz în coridor și observa cum Svelana iese din clasă de mână cu Mihail, a încercat să-i explice totul, dar Pavel nici măcar nu a vrut să asculte. Totul era clar, dar l-a ales pe major. Desigur, unde putea el, un băiat simplu, să concureze cu Mihail, al cărui tată deține averi pe care el nu le-ar fi visat nici în cele mai frumoase vise? Desigur, între ei doi, Svelana l-ar fi ales pe el. Nu era absolut nicio îndoială în asta. Ea deja o făcuse. Și chiar dacă Pavel nu era doar un prieten pentru fată, ce ar fi încercat să o curteze, tot nu ar fi avut nicio șansă. Svelana nu ar fi intrat într-o relație evident dezavantajoasă pentru ea. Iar Mihail nu era doar extrem de atrăgător, ci și foarte promițător. Dacă s-ar fi căsătorit cu el, fata ar fi câștigat un bilet fericit. Totuși, era prea devreme să vorbească despre asta. Abia începuseră să se întâlnească, ceea ce nu putea să scape atenției mamei, care nu putea să nu observe că Svelana pleacă mereu undeva seara și se întoarce târziu. Tamara Vasilievna a tăcut când performanța fiicei a scăzut la un nivel minim. Asta nu era deloc surprinzător și era complet de așteptat. Programul de învățământ din noua școală era foarte strict. În clasă erau doar câteva eleve de nota 10. Și chiar și acelea, din când în când, scădeau la 4, iar uneori chiar la 3. Totuși, apoi fetele își corectau notele, pentru care trebuiau să depună un efort considerabil. Nu totul s-a dovedit a fi atât de simplu. Și, așa cum s-a dovedit, nu totul se rezolvă cu bani. Profesorii din școală erau foarte stricți, iar pentru a obține note decente, trebuia să muncești din greu. Aceeași Iulia își petrecea zile întregi citind cărți, pentru a nu se face de râs în fața clasei, când profesorul punea o întrebare capcană, la care nu putea răspunde. De asemenea, în copilărie, colegii de clasă ai Svelanei citeau mult și se ocupau intens cu meditații. Svelana trebuia să muncească din greu pentru a obține măcar un 4 la aceeași istorie. Dar ea, în loc să se concentreze asupra cărților și să se dedice studiului, se plimba cu băiatul. Ai pe cineva? A întrebat fără alte introduceri Tamara Vasilievna, când Svelana s-a întors acasă din nou târziu. Afară era deja aproape noapte, continuând să o certe pe Svelana, chiar dacă aceasta tăcea vinovată. Sperase că mama nu îi va face un interogatoriu.
Tamara Vasilievna lucra toată ziua, iar Marina încerca să se întoarcă acasă înainte de a veni ea. Dar chiar și atunci când reușea, Tamara Vasilievna știa totuși totul. Știa că fiica ei a ieșit din nou, și asta era evident. Prânzul nu fusese mâncat, în cameră era dezordine, iar Svelana se străduia din răsputeri să pară că studiază, stând în pat cu o carte în mână. Tamara Vasilievna a decis să vorbească cu fiica ei din suflet. Sperase că aceasta va fi sinceră cu ea, dar Svelana nu intenționa să împărtășească detalii din viața ei personală cu mama. De ce ar trebui să mă justific ție? A răspuns ea. Merg la școală? Merg, învăț cum pot. Da, am făcut prieteni. Și ce? Nu am voie să comunic cu nimeni? Poți, desigur, să comunici, a exclamat Tamara Vasilievna, care pentru prima dată în viața ei a vrut să-i dea o palmă fiicei. Cu greu s-a abținut să nu facă asta, totuși spera să ajungă la ea. Și să-i explice că la vârsta ei era încă prea devreme să se întâlnească cu băieți. Asta poate avea consecințe foarte serioase. Aș vrea să comunici cu fetele, nu cu băieții, a continuat Tamara Vasilievna. Dar Svelana a întrerupt-o. De unde ai decis că ies cu un băiat? A zâmbit ea. Am fost cu prietenele la film, la o proiecție târzie. E mai ieftin. Pentru multe dintre noile mele prietene, desigur, nu este o problemă, dar pentru mine este o mare diferență. Tu nu mă răsfeți cu bani de buzunar, așa că trebuie să-mi fac timp pentru distracții. Sper că asta e tot. Interogatoriul s-a încheiat, căci sunt foarte obosită. Mâine trebuie să merg la școală de vreme și e timpul să dorm. Tamara Vasilievna ar fi fost fericită să-și supravegheze fiica, dar, din păcate, nu avea timp să se ocupe de asta. Fiecare zi pierdută la muncă ar fi costat-o foarte mult, iar să încredințeze cuiva o astfel de chestiune delicată nu putea. Nu avea nici bani pentru ajutoare sub formă de detectivi particulari. Așadar, tot ce îi rămânea mamei îngrijorate și neliniștite era să se răsfoiască în computerul și telefonul Svelanei. Sperase să găsească măcar o informație, dar ambele erau protejate cu parolă, iar Tamara Vasilievna nu a reușit să găsească combinația necesară. Iar Svelana a început să se întoarcă acasă din ce în ce mai târziu, ceea ce îi dădea mamei un sentiment de neliniște. Simțea că nenorocirea nu era departe și, din păcate, avea dreptate. În seara în care fiica a venit acasă în haine străine, femeia a simțit imediat că ceva nu era în regulă. A început să o întrebe pe Svelana, dar aceasta părea că nu era foarte trează, mirosul de alcool era inconfundabil. Fiica abia se ținea pe picioare. Era evident că fie era extrem de obosită, fie era atât de beată încât abia putea merge. Te-ai făcut de râs, Svelana, a gândit Tamara Vasilievna cu reproș. Nu ai niciun respect pentru mine. Muncesc din greu pentru ca tu să ai tot ce-ți dorești, iar tu îți permiți așa ceva. Poate că totuși îmi vei spune ce s-a întâmplat? Sau eu, ca mamă, nu am dreptul să știu? Hai să vorbim mai târziu, a murmurat Svelana, care părea că se va adormi în curând. Ochii fetei erau închiși și abia a găsit ultimele puteri să ajungă la pat. Seara a fost, desigur, memorabilă. Svelana a avut dificultăți să se revină după tot ce s-a întâmplat, dar nici măcar nu înțelegea dacă era din fericire sau nu. Cum se vor desfășura relațiile lor cu Mihail de acum înainte? Ce o așteaptă în ele? Și în general? Oare băiatul își va schimba părerea despre ea după ce s-a întâmplat între ei? Svelana știa că ar fi bine să vorbească deschis cu el despre tot, fără ocoișuri, să-l întrebe despre ceea ce o îngrijora, dar îi era frică. Foarte frică să nu audă ceva ce nu-i va plăcea, ceva ce va lăsa o amprentă în sufletul ei, așa că continua să facă pe cea care se simte bine, ca și cum între ei nu ar exista nicio neînțelegere. După ce Svelana a devenit oficial prietena lui Mihail, colegii de clasă și-au schimbat brusc atitudinea față de ea. În afară de Iulia și Polina, care continuau să bârfească în coridor în timpul pauzelor, aruncând priviri disprețuitoare către fată. Doamne, ce prostie, a oftat Iulia, răsucindu-și ochii teatral. Crede că el o iubește cu adevărat? Ce idiotă naivă trebuie să fii ca să te aștepți la ceva din partea lui? Ce? Crezi că nu va funcționa? A zâmbit Polina. Da, nu e cazul. Iulia continua să discute despre sentimentele lui Mihail, vorbind de parcă ar fi intrat deja în capul lui și știa totul cu siguranță. Cel puțin, așa suna. De fapt, nu era chiar așa, dar o parte din adevăr era în cuvintele Iuliei și Polina avea foarte greu să conteste asta. Ca și toți ceilalți, Mihail era foarte dependent de tatăl său, care avea mari așteptări de la singurul său fiu. Ceea ce nu era deloc surprinzător, până la urmă, era moștenitorul. Și nu doar al unui apartament mic în periferie și câteva sute de mii de economii,
ci al unei averi imense. Așadar, viața băiatului era planificată pentru câțiva ani înainte, unde să meargă să studieze și chiar cu cine să se căsătorească. Iacov Alexivic era o persoană strictă și precisă, meticuloasă până în măduva oaselor, despre care se spune că este de veche școală. Desigur, el înțelegea că nu se poate evita aventurile adolescentine, dar ce băiat nu a încercat fructul interzis înainte de căsătorie? Dar asta trebuia să se limiteze doar la atât și doar până la nuntă, iar după aceea nu ar trebui să existe nicio infidelitate. Să încerce doar să-mi supere soția, raționa strict bărbatul, împărtășind soției sale planurile de viitor. Iacov Alexivic nu era fără păcate. Dar Elizaveta Leonidovna închidea ochii la escapadele lui, știind că soțul ei nu va pleca niciodată din familie, iar toate aceste fete, și dracul să le ia, erau potrivite exclusiv pentru distracție și pentru pat, și nu mai mult. Familia și fiul au fost și vor fi întotdeauna pe primul loc pentru Iacov Alexivic, și în ceea ce privește acest lucru, Elizaveta Leonidovna nu avea absolut nicio îndoială. La fel ca și în ceea ce privește faptul că fiul său nu va merge niciodată împotriva familiei și tatălui. Mihail nu era genul de persoană care să poată lua decizii serioase. Nu putea face niciun pas fără să se consulte cu tatăl său. Dacă era vorba despre ceva cu adevărat important, Mihail se ascundea imediat în spatele tatălui său. Desigur, nu îi raporta tatălui despre toate fetele și escapadele sale, dar exclusiv pentru că lucrurile nu au mers niciodată prea departe. Mihail nu putea nici măcar să-și imagineze că relațiile sale cu Svelana, pe care le percepea exclusiv ca pe o exotism, se vor termina atât de monstruos. În cei 2 ani de viață adultă, Mihail nu a avut niciodată o astfel de gafă și spera că așa ceva nu se va întâmpla niciodată. Iar chiar dacă s-ar întâmpla, ar putea cumva să se înțeleagă cu următoarea sa iubită. Dar, așa cum s-a dovedit, nu cu Svelana, care i-a organizat băiatului o adevărată analiză a zborului. Mihail avea impresia că deja este căsătorit și nu înțelegea de ce ar trebui să se justifice în fața ei. Se enerva, dar se străduia din răsputeri să se abțină. Voia să vorbească normal, uman, cu Svelana, să-i propună o ieșire din situația creată. Dar de îndată ce a auzit despre asta, ea a început să facă o criză de isterie. Ce? Îmi propui să scap de copil? A exclamat indignată fata. Ai înnebunit complet? Nu doar că m-ai mințit, m-ai înșelat, m-ai dus de nas, dar acum vrei să-mi distrugi întreaga viață. Și dacă nu voi putea naște niciodată? Te-ai gândit la asta? Ție îți este clar, ca și cum ai fi un raț. Ce ți se va întâmpla? Acum înțeleg ce și cum. Înainte eram o proastă naivă care îți credea toate minciunile, iar tu ai fost așa. M-ai folosit. Iar acum vrei pur și simplu să mă arunci din viața ta ca pe o jucărie nefolositoare. Și tu ce? Chiar te-ai gândit că mă voi căsători cu tine? A zâmbit Mihail, care pur și simplu nu mai putea suporta acest flux de reproșuri. I-a amintit Svelanei că nu i-a promis nimic. Și că ea și-a imaginat ceva de la sine. Și nu era clar de ce a decis brusc că Mihail își va lega destinul de ea. În viziunea lui, era pur și simplu o nebunie. Pur și simplu se întâlnea cu ea, nu mai mult. Ce contează cine cu cine s-a culcat în tinerețe? Trebuie să te căsătorești cu fiecare. Dacă ar fi așa, nu ar mai fi loc în pașaport pentru ștampilă. Înțelege, suntem din lumi complet diferite, continua Mihail cu un ton mai calm, care totuși spera să ajungă la Svelana și să rezolve problema pe calea amiabilă. Da, ești deșteaptă. Ai reușit să te transferi la școala noastră. De fapt, ești foarte bună. Nu contest asta. Da. Tu rămâi tot o fată simplă, iar eu sunt un om dintr-un alt cerc. Dar cum putem fi împreună? Gândește-te. Asta sună chiar amuzant. Svelana nu a putut să-i răspundă lui Mihail, deoarece se sufoca de lacrimi, iar ceea ce nu se aștepta era că omul pe care l-a iubit sincer se va dovedi a fi un ticălos. Svelana era foarte hotărâtă, ceea ce nu-i plăcea deloc lui Mihail, care după discuția cu ea tremura tot, nu știa ce să facă acum. Era evident că băiatul ar trebui să-i mărturisească totul tatălui său. Numai el ar putea să-l ajute să evite un scandal. Iacov Alexivic era singura persoană la care Mihail putea apela. Tot nu putea găsi cuvintele potrivite pentru a-i spune totul tatălui, dar nici nu putea să ascundă ceea ce s-a întâmplat, ceea ce era cu adevărat foarte serios. De îndată ce fiul, care tremura tot, a pășit în casă, Elizaveta Leonidovna a înțeles imediat că s-a întâmplat ceva foarte grav. Voia să-l susțină, să-l ajute, ca orice altă mamă normală. Femeia era foarte îngrijorată pentru Mihail, ceea ce era complet de așteptat, și a început să-l întrebe. Fiule, spune-mi, te rog, ce s-a întâmplat cu tine astăzi? A insistat ea.
De ce ești atât de zbârlit? Mamă, lasă-mă în pace. Se ferea Mihail. Vorbește mai târziu, de altfel. Și tatăl când se întoarce astăzi? Nu a spus. Ei bine, ca de obicei, ar trebui să vină seara. Elizaveta Leonidovna suspina greu. El a muncit atât de mult în ultima vreme, atât de multe lucruri s-au adunat pe umerii lui. Mihail își imagina aproximativ cum va reacționa Iacov Alexivic la vestea că fiul său a făcut un copil cu o fată și că aceasta cere să se căsătorească cu ea. Refuză categoric să scape de copil, iar cireșa de pe tort pentru tată va fi că Svelana amenință că va face un scandal public. Iacov Alexivic cu siguranță nu ar fi permis așa ceva. Dacă fiul său s-ar fi aflat într-o situație atât de teribilă, ar fi fost sfârșitul reputației sale. Din exterior, familia lor părea perfectă, iar cu Eduard, ei rezolvaseră deja totul. Mai era foarte puțin până la momentul în care familiile lor urmau să se unească, doar câțiva ani. Iacov Alexivici plănuia să-și căsătorească fiul cu Anastasia imediat după terminarea școlii. "Oh, ce frunte mare ai crescut!" spunea el, când i-a comunicat soției despre planurile lor de familie pentru viitorul apropiat. "Dacă nu-l așezăm pe Mihail în familie imediat, va face o jumătate de institut, va rămâne însărcinat. Fiul nostru este atât de atrăgător, nu poți să-l iei ochii de la el. Și, în plus, este și un moștenitor bogat. Îți dai seama câte fete la Come vor alerga după el? Și mie îmi trebuie asta? Apoi, vreo fată va rămâne însărcinată și va trebui să rezolv totul. Nu se poate. De fapt, dacă legea ar permite căsătoria lui Mihail înainte de 18 ani, aș face-o fără intare. Nu e bine să umble ca un băiat singur. Apoi încep toate aceste copii născuți în afara căsătoriei. Probleme. Nu voi permite asta." Dar Iacov Alexivici nici nu putea să-și imagineze că ceea ce se temea atât de mult se va întâmpla mult mai devreme decât ar fi putut să bănuiască. "La ce te-ai gândit?" a tunat tatăl, când Mihail, bâlbâindu-se și ezitând, a reușit totuși să-i povestească tot ce s-a întâmplat. "Cum ai putut să te faci de râs? Ce naiba? Te-ai făcut de rușine, iar acum vii la mine și te plângi, că, tată, șterge-mi. Cum poți fi atât de prost? Explică-mi, te rog. Suntem în secolul 21, nu te-au învățat regulile de siguranță? Ți-am explicat totul la vremea respectivă. Ți-am dat tot ce ai nevoie în viața asta, inclusiv o educație masculină normală. Așa că explică-mi, de ce te-ai asociat cu fata asta și de ce te-ai pus în această situație? Unde îți erau mințile? Tată, te rog, nu mai țipa la mine, a strigat Mihail. Parcă asta ar ajuta cu ceva sau ar schimba ceva. Mai bine ajută-mă. Nimeni altcineva nu o va face. Este în interesul tău. Dar pe acest subiect nu îndrăzni să deschizi gura. Tatăl l-a dogenit aspru pe fiul său. În interesul meu. A te naște a fost, se pare, nefavorabil, pentru că ce-ai devenit? Un idiot iresponsabil și nepăsător, care este gata să pună totul în joc pentru o plăcere de moment. Ei bine, cum? Te-ai distrat suficient cu fata asta. Ți-a plăcut? Până când Iacov Alexivici nu i-a spus fiului tot ce credea despre el și nu s-a liniștit, bărbatul nu mai fusese atât de furios de mult, dar Mihail nu-i dăduse niciun motiv, cu atât mai puțin unul atât de grav. Elizaveta Leonidovna a stat tot timpul sub ușă și a auzit cum tatăl își doienește fiul, iar Mihail nu se aștepta deloc la așa ceva. De aceea, ea împărtășea pe deplin opinia soțului său. L-a strigat pe fiul ei, când acesta a ieșit ca o săgeată din biroul tatălui și se îndrepta spre camera lui. Ce? A strigat tânărul. Ce vreți toți de la mine? Da, am greșit. Da, sunt tânăr. Da, am greșit. Ce să fac acum? Să mă omoare pentru asta? Da, liniștește-te, a șoptit mama, luându-le de mână. Liniștește-te. Nu s-a întâmplat nimic groaznic. Tata va rezolva totul. Nu te îngrijora. Totul va fi bine. Va vorbi cu Svelana sau cum o cheamă și va rezolva totul, sunt sigură. Ai un tată atât de minunat. El nu te va lăsa în voia sorții. Dar pe Mihail nu-l consola prea mult. În sufletul său a rămas un sentiment foarte neplăcut după discuția cu Iacov Alexivici. Deși acesta a început să rezolve problemele fiului, l-a umilit pe Mihail atât de mult, încât acesta își va aminti mult timp. Iacov Alexivici era o persoană departe de a fi prost și experimentat. El înțelegea cum este organizată lumea, așa că, pentru început, a decis să vorbească cu Svelana însăși, iar apoi, dacă va fi cazul, să ceară ajutorul mamei ei.
Bărbatul era pregătit să facă absolut orice: bani, relații, amenințări, chiar și cele mai extreme măsuri, doar ca acest copil să nu existe. Înțelegea că, dacă Svelana va naște, atunci atât Mihail, cât și Iacov Alexivici și toată familia lor se vor afla într-o situație fără ieșire pentru tot restul vieții. Nu vor putea scăpa de fata aceasta și de copilul ei. Și el știa și vedea astfel de lucruri, așa că fără prea multe ceremonii l-a așteptat pe Svelana, când aceasta s-a îndepărtat de școală și le-a ordonat gardienilor să o tragă în mașină. Drumul spre școală trecea printr-un mic parc forestier, iar Iacov Alexivici a observat pentru prima dată cât de avantajos era acest lucru. Apoi, Svelana se urca în transport și mergea acasă, dar de data aceasta nu a reușit să ajungă la destinație. Te voi duce, nu te îngrijora, a zâmbit ironic Iacov Alexivici, vom vorbi, iar apoi te voi duce acasă în cele mai bune condiții. Ce îți permiți? A strigat indignată Svelana. Ce este asta? Să răpești o persoană în mijlocul zilei? Să o împingi în mașină? Și asta este normal pentru tine? Liniștește-te, a strigat Iacov Alexivici, nimeni nu te-a răpit, asta e prima dată. Și, în al doilea rând, nimeni nu te-a împins în mașină, ți-am propus doar să te duc, iar tu ai acceptat. Până la urmă, sunt tatăl colegului tău și nu-ți voi face nimic rău, vom vorbi liniștit despre viață, iar apoi ne vom despărți ca oameni normali și civilizați. Așa că, ești gata să mă asculți? Și Svelana nu avea altceva de făcut decât să încuviințeze. Ușile mașinii erau încuiate, afară era un gardian, ce altceva putea face? Între timp, Iacov Alexivici a început, și anume de la distanță. Știi, draga mea, pe cine crezi că plătești pentru studiile tale aici? Mănânci bine în cantină, mergi la cursuri care, pentru tine, plebe, nu sunt accesibile și nu ar trebui să fie accesibile, a întrebat bărbatul, având o așteptare clară pentru răspunsul fetei. Toate acestea sunt din categoria sunt deșteaptă, m-am înscris singură aici, a fost un concurs și așa mai departe. Acestea sunt toate vorbe pentru cei săraci, a continuat Iacov Alexivici. Acestea nu sunt nimic, sunt doar vorbe goale. Poți să-i spui mamei tale toate aceste povești acasă, dar eu îți voi spune cum stau lucrurile. Te înveți aici pe banii mei. Pe banii părinților ca mine, care sponsorizează această școală și care s-au unit la vremea respectivă și au decis că și copiii din familii simple, copiii deștepți, subliniez asta, ar trebui să aibă o șansă nu doar la o educație bună, ci la o educație de excepție. Ești o fată deșteaptă. Dacă nu mă înșel, așa este. Asta înseamnă că trebuie să te comporti ca o fată deșteaptă. Dar tu te comporți acum ca o prostă. Nu-ți dai seama de asta? Svelana bănuia unde voia să ajungă. Nu se aștepta la altceva. Era evident că Mihail va alerga imediat la tatăl său. Unde altundeva ar fi putut să se ducă? Când s-a băgat în această situație, iar Iacov Alexivici, desigur, nu-l va lăsa pe fiul său în necaz. Pur și simplu nu poate acționa altfel. Și nu doar să-și salveze fiul, ci și pe sine. Când rugămințile nu au avut efect asupra Svelanei, care plănuia cu orice preț să-și păstreze sarcina, au început amenințările. Te voi da afară de peste tot. Poți să uiți de școală, a strigat Iacov Alexivici. Dacă vei naște, îți voi face viața un iad. Nu te vei bucura? Nici mamei tale nu-i voi da liniște. Apropo, i-ai spus deja vestea bună? Probabil că va fi foarte fericită. Se pare că te-a crescut singură. A avut mari așteptări de la tine, iar tu i-ai adus o poveste. Tot ce a spus Svelana a auzit cu câteva minute mai devreme, când Iacov Alexivici o bombarda cu argumente despre de ce ar trebui să scape de copil. Dacă ar fi fost după el, ar fi omorât-o chiar acolo, dar nu putea, totuși, în plină zi. Gardienii, dar nu doar din acest motiv. Iacov Alexivici se temea foarte mult pentru fiul său, care ar putea deveni primul suspect, dacă totul ar ieși la iveală. Dacă nu ar fi fost școala și planurile de viitor, tatăl l-ar fi dus pe Mihail în străinătate, dar acolo nu ar fi putut trăi așa cum trăiesc aici. O zi ar fi fost suficientă, dar apoi ce? Legăturile externe ale lui Iacov Alexivici nu erau atât de extinse. Și nu voia să plece. De ce ar trebui să facă asta? Ar trebui să fugă de acasă ca un criminal? Ei bine, erau stăpânii vieții aici, iar tot și totul ar trebui să se supună regulilor lor de joc. Iacov Alexivici era atât de convins de asta, încât nu s-ar fi oprit în fața nimic, ar fi mers până la capăt, indiferent de costuri. De aceea, vizita sa la Tamara Vasilievna, care la acel moment era încă complet în necunoștință de cauză, era de așteptat, iar bărbatul nu intenționa să fie delicat, dar nici nu se grăbea să amenințe. Totuși, nu era Svelana,
iar femeile adulte în astfel de probleme sunt de obicei mai cooperante. Iacov Alexivici a început cu o abordare mai bâlândă. Aceasta era tactica sa principală. Înțelegeți că, dacă fiica dumneavoastră va naște, nu va avea niciun viitor. Privea în ochii Tamarei Vasilievna, continuând, iar dumneavoastră ați sperat la altceva, că Svelana va termina școala, va intra la facultate. Dacă va face așa cum vă rog, vă promit că nu vor fi probleme. Veți putea termina școala în liniște, iar apoi vă voi ajuta cu admiterea la facultate. Am foarte multe relații și posibilități. Pentru mine este o nimica toată, doar că trebuie să vorbiți cu fiica dumneavoastră, să o convingeți să uite de toate acestea. La rândul meu, promit să am o discuție educativă cu fiul meu. El nu se va mai apropia de Svelana. Ea nu va mai exista pentru Mihail, dar vă rog, nu-i distrugeți viața nici fiicei dumneavoastră, nici fiului meu. Înțelegeți că nu va duce la nimic bun. În acea zi, Svelana a umblat mult pe străzi, gândindu-se ce să facă mai departe, cum să fie, cum să procedeze. Svelana nu voia să scape de copil. Pur și simplu nu ar fi putut să facă asta, dar mama, întorcându-se acasă, unde fata nu voia deloc să meargă, pentru că înțelegea că, cel mai probabil, Iacov Alexivici fusese deja la ea, bănuia că va izbucni un scandal groaznic. Svelana, desigur, ar fi trebuit să-i spună mamei totul mai devreme, dar nu a reușit să găsească cuvintele potrivite pentru a face asta, dar totuși spera că mama va fi de partea ei. La vremea ei, ea a născut, nu i-a fost frică să o facă singură. Adevărat, Tamara Vasilievna era mult mai în vârstă decât fiica ei, dar ce contează? Mamele singure, care trebuie să-și crească singure copiii, nu au vârstă potrivită. Iar Svelana, da, înțelegea că va renunța la toate aspirațiile și visele ei. Dar viața umană nu valorează atât de mult. Un mic om, care depinde în totalitate de Svelana și speră la ajutorul și protecția ei, nu există. Cât de mult s-a gândit la asta și din ce unghi a privit situația, a înțeles că nu va putea să facă asta. Nu și încă o dată nu. Și nici mama nu a reușit să o convingă pe Svelana. Nu apucase să treacă pragul apartamentului, că Tamara Vasilievna a ieșit în hol și a făcut ceea ce dorea de mult, i-a dat fiicei o palmă. Așa de tare, încât Svelana a avut dificultăți să se mențină pe picioare. Fetei i-a trebuit câteva minute să-și revină. Înțelegea că, judecând după reacție, mama știa totul, iar asta înseamnă că Iacov Alexivici fusese deja la ea, ceea ce, de altfel, nu era deloc surprinzător. Rapid, iute și hotărât, gata să facă orice pentru fiul său și pentru salvarea reputației familiei, dar ea ce legătură avea cu asta? Mamă, eu în ce am greșit? Plângea Svelana. Dar copilul, în ce a greșit? De ce trebuie să-l omor din cauza capriciilor unui bogat? Totul ar fi putut fi complet diferit, dacă Mihail ar fi fost un om normal și s-ar fi căsătorit cu mine. Am auzit că așa se poate. Dacă o fată este însărcinată, pot înregistra căsătoria înainte de 18 ani. Dar nu cumva ai făcut asta intenționat, ca să te căsătorești cu un om bogat? A strigat Tamara Vasilievna. Ai decis să o iei pe o altă cale, nu? Și să-ți asiguri viitorul nu cu mintea, ci cu altceva. Hai, recunoaște, de ce taci, vorbește. Am dreptate, nu-i așa? Și nu ți este rușine? Cum ai putut să te gândești așa? S-a indignat Svelana. Cum ți-a venit în cap așa ceva? Desigur, nu. De ce mi-ar trebui asta? Eu visam la un viitor, la faptul că eu și Mihail ne vom căsători. Da? Îl iubesc, naiba să-l ia. Îl iubești, a întrerupt fiica Tamara Vasilievna. Iubirea voastră s-a terminat. Iar tu? Pregătește-te pentru operație. Mâine mergem la clinică. Voi aranja să facă totul, până nu e prea târziu. Știi care este termenul tău? Nu, a murmurat confuz Svelana. Am făcut doar teste. Ei bine, atunci vom afla, a suspinat Tamara Vasilievna. Acum du-te la culcare. Mâine dimineață mergem la clinica privată. Chiar de dimineață. Apoi vei merge la școală. Totul va fi bine, draga mea. Liniștește-te. Acum cel mai important este să nu-ți distrugi viața, iar în legătură cu toate acestea. Nu ești prima, nu ești ultima, chiar dacă ar fi fost un copil dintr-o mare dragoste reciprocă. Totuși, a naște la o vârstă atât de fragedă este absurd. Înțeleg, dacă ai fi fost măcar studentă. Dar tu nici măcar nu ai obținut diploma, așa că uită de toate acestea. Cu timpul, totul se va așeza. Hai la duș și la culcare. Mâine te voi trezi eu.
Dar Svelana nu putea să închidă ochii. A realizat brusc că nu a verificat smartphone-ul ei de câteva ore. Era atât de stresată, încât nici nu a observat, deci de obicei nu se despărțea niciodată de telefon, în care o așteptau câteva mesaje și apeluri pierdute de la Pavel, care auzise din întâmplare conversația lor cu Mihail, văzuse și cum Iacov Alexivici o împingea în mașină pe Svelana. În ciuda supărării sale, băiatul nu putea să nu se implice în situația creată. Și ce vrei? A întrebat în șoaptă Svelana, sunându-le. Pavel a răspuns imediat. El își făcuse deja tot felul de gânduri din cauza că Svelana nu-i răspundea și nu răspundea la telefon. Era sigur că fata nu l-ar fi ignorat, chiar și în ciuda a ceea ce se întâmplase între ei. La școală, Svelana mereu îl saluta, chiar dacă puțin, dar totuși. Oricum, ei au fost prieteni de foarte mult timp, iar Pavel, căruia nu-i păsa de soarta Svelanei, nu putea să nu o sprijine. În acel moment, el s-a dovedit a fi singura persoană care era gata să-i ofere o umăr fetei nefericite. Și cum te gândești să mă ajuți? A întrebat Svelana cu scepticism, întâlnindu-le pe Pavel în parc. I-a fost greu să scape din casă noaptea. Tamara Vasilievna avea un somn foarte ușor, dar nu noaptea aceea, care ar fi trebuit să fie dificilă pentru ea, dar femeia era atât de obosită încât a adormit imediat ce a atins perna. Svelana a decis că nu mai are de ales, fie acționează acum, fie își va pierde copilul, ceea ce nu și-ar fi iertat niciodată. Fata nu își imagina prea bine cum ar putea să o ajute Pavel, dar nu mai avea pe cine să se bazeze. Opțiunea pe care i-a propus tânărul era oarecum stupidă și complet absurdă, dar nu se preconiza altceva. Și cum îți imaginezi totul asta? A strigat Svelana, ascultându-le pe Pavel, care îi propunea să se ascundă pentru o vreme. Ei bine, să zicem că mă duc în acest sătuc uitat, dispar de pe toate radarele, dar mama tot mă va căuta. Nu va lăsa totul așa. Va face plângere la poliție. Și apoi ce? Cum voi naște în astfel de condiții? Și dacă ceva nu merge bine? Vrei să salvezi viața copilului sau nu? A întrerupt-o Pavel, care era sigur că ea se gândește la altceva. Cel mai important este să salvezi sarcina, să protejezi copilul de atacuri, iar apoi, când Svelana va naște, vom vedea. Pavel era gata să se căsătorească cu ea și să ia copiii sub aripa lui. La naiba cu cariera, perspectivele mari, studiile. Se gândea el, înțelegând că nu există nimic mai important și mai valoros decât familia. Iar Svelana, oricum ar fi fost ea, băiatul o iubea, doar că se temea să-și recunoască asta. Dar în acel moment nu era loc de supărări. Pavel trebuia și era important să știe dacă Svelana este de acord sau nu, și trebuia să ia o decizie rapid. Timpul nu aștepta și nu avea răbdare. Ce bine că după moartea străbunicii, bunica nu a vândut vechiul ei cămin, se gândea tânărul. Un loc liniștit, uitat, era exact ceea ce aveau nevoie el și Svelana acum. Acolo, de altfel, era și un medic, dacă era nevoie. Continuând să descrie avantajele viitoarei locuințe și ale magazinului și farmaciei. Dar cel mai important, acolo nu te știe nimeni, iar actele nu vor fi cerute. Toți cei care au cunoscut vreodată familia mea sunt de mult în mormânt, iar noii locuitori, care nu sunt atât de mulți, nu le pasă de nimeni. Vei putea naște în liniște, iar când copiii vor veni pe lume, ne vom descurca cumva. Nu te voi părăsi, nu-ți face gris. Îți mulțumesc, a șoptit Svelana și l-a îmbrățișat strâns pe Pavel, regretând în acel moment că a acționat așa cu el. Dacă ar fi fost cineva cu care merita să construiască o relație, atunci acesta era Pavel. Era un om foarte bun, cinstit și bun, decent și sincer. Iar ea s-a lăsat păcălită de o față atrăgătoare, s-a lăsat atrasă de bani și iată ce a ieșit. Și-a distrus întreaga viață, iar acum era puțin probabil să reușească să corecteze asta vreodată. Când Svelana a dispărut, Tamara Vasilievna a dat vina, în mod previzibil, pe Iacov Alexivici, iar amenințările au început imediat din partea ei. Nu voi tăcea, a strigat ea, așteptându-le pe Mihail lângă școală, care știa că tatăl său promisese să rezolve totul, dar nu își putea imagina că o va face atât de dur și fără principii. Revenind acasă, băiatul l-a asaltat pe Iacov Alexivici cu întrebări, la care acesta, desigur, nu avea de gând să răspundă. Ce te bagi în treburile altora? A strigat el. Cine ți-a dat dreptul să te amesteci în treburile adulților? Dacă vrei să auzi de la mine un răspuns despre fata ta, să știi că nu am atins-o cu un deget. Am încercat să mă înțeleg cu ea și cu mama ei pe calea amiabilă, iar ceea ce spui tu nu sunt metodele mele. Dacă ea, în loc să facă pur și simplu așa cum îi spun, că ar fi fost avantajos absolut pentru toți, a fugit undeva, atunci nu sunt problemele mele. Pe noi nu ne va afecta în niciun fel,
Mă voi strădui. Voi face totul pentru ca această familie nebună să nu mai apară niciodată în viața noastră. Și cuvântul lui Iacov Alexivici a fost respectat. Svelana a fost exmatriculată din școală după o săptămână de la dispariția ei. Iar la poliție, unde Tamara Vasilievna și-a împărtășit suspiciunile, i s-a spus clar și răspicat că Iacov Alexivici nu are nimic de a face cu asta. Au mai și miustrat-o pentru că a îndrăznit să-l acuze pe un om atât de respectat. Nimic. Totuși, voi afla toată adevărul, a amenințat ea, și voi obține justiția, iar acest Iacov Alexivici împreună cu fiul său vor răspunde pentru ceea ce au făcut cu fata mea. Polițistul nu a răspuns nimic la asta. A acceptat, desigur, plângerea pentru dispariție, dar imediat după aceea a cerut Tamarei Vasilievna să părăsească secția. Aici nu este loc pentru scandaluri, a spus el sever. Și da, dacă vom găsi fiica dumneavoastră și vom dovedi implicarea lui Iacov Alexivici în tot ceea ce i s-a întâmplat, el va răspunde cu toată severitatea legii, care nu face nicio excepție pentru nimeni, dar sunt mai mult decât sigur că el nu are absolut nicio legătură cu tot asta, chiar dacă între voi există o antipatie atât de mare încât îl suspectați. Tamara Vasilievna a înțeles că tot ce a spus polițistul a fost doar pentru a se face de râs. De fapt, tuturor le pasă complet de ceea ce s-a întâmplat cu Svelana și nimeni nu-l va trage la răspundere pe Iacov Alexivici în cazul în care se întâmplă ceva. El are totul acoperit și pentru totul plătit, iar Tamara Vasilievna poate să bată la toate ușile, dar asta nu va schimba nimic. A gândit mult dacă să angajeze un detectiv privat. Vrea Tamara Vasilievna să vadă cu ochii ei ceea ce niște nenorociți, la comanda lui Iacov Alexivici, au făcut cu singura ei fetiță. Femeia era mai mult decât sigură că fiica ei este moartă. Ce îndoieri ar mai fi putut exista? După ce acest monstru i-a amenințat deschis. Și abia după câteva luni, Tamara Vasilievna a decis să se adreseze unui detectiv. A strâns bani, sperând că va avea suficient. Avea economii mici și până în acel moment. Voia să strângă un capital, chiar și mic, pentru fiica ei la majorat, iar acum va cheltui acești bani pentru a o căuta pe Svelana sau trupul ei. Doamne, cât de groaznic este totul! Se destăinuia Tamara Vasilievna. Cu Matviv Grigorievici nu mi-am putut imagina niciodată că fetița mea va ajunge într-o situație atât de monstruoasă. Și de ce credeți că este moartă? De ce sunteți atât de sigură? A întrebat Matvei, clarificând, dar extrem de interesat. Înțelegeți, nu întreb doar așa. Trebuie să înțeleg situația. Așa îmi va fi mai ușor să găsesc o piste. Și ulterior, fiica dumneavoastră. Spuneți, a mai comunicat cu cineva, în afară de Mihail? A avut prieteni, prietene? Dacă trebuie să fiu sinceră, nu știu, a murmurat Tamara Vasilievna, confuză. Când s-a transferat în această școală, avea un prieten, Pavel. Au învățat împreună. Era și el un băiat foarte deștept, își croiește singur drumul în această viață dificilă, dar sunt sigură că el nu are nimic de a face cu asta. Matviv Grigorievici avea un simț nativ și a văzut imediat întreaga situație dintr-o altă perspectivă, din aceea din care Tamara Vasilievna pur și simplu nu putea să o privească. A doua zi, el l-a urmărit pe Pavel, hotărând să-l supravegheze, pentru orice eventualitate, cine știe ce ar putea ieși la iveală. Totuși, intuiția rar l-a înșelat pe Matvei, altfel nu s-ar fi ocupat de activități de detectiv. Așa a fost și de această dată. Intuiția l-a dus pe bărbat la adresa corectă. Pavel nu putea să o lase pe Svelana complet singură, o vizita o dată pe lună. Bunicii îi spunea că merge la un vechi prieten, pe care Pavel, de altfel, nu l-a avut niciodată. Dar, deoarece Irina Alexandrovna avea încredere în nepotul ei, nu se băga în detalii. Știa că Pavel nu poate face nimic rău. Satul în care băiatul a dus-o pe Svelana era foarte departe de oraș. Pleca de vreme sâmbătă dimineața și se întorcea târziu duminica seara. Cheile de la vechiul său cămin, pe care Pavel le-a furat, Irina Alexandrovna le păstra într-o cutie veche, în care nu mai căutase de când mama ei a părăsit această lume. Ea însă și nu mergea acolo, nu era deloc timp pentru asta. Femeia s-a gândit de mai multe ori să vândă casa, dar apoi s-a distrat din nou și a uitat de asta. Nu era nevoie să plătească pentru utilități, impozitul era mic, iar pentru o astfel de colibă nu se putea vinde scump, iar Irina Alexandrovna înțelegea foarte bine asta, așa că nu voia să-și piardă timpul prețios cu această prostie. Ea nici nu putea să-și imagineze ce rol fatal va juca această casă în soarta lui Pavel. Matviv Grigorievici a reușit să-și atingă scopul. A găsit-o pe Svelana. Supravegherea a dat rezultate destul de repede, iar detectivul s-a grăbit să-i comunice toate acestea Tamarei Vasilievna. Doamne, Dumnezeule, nu se poate! A exclamat ea și a început să plângă de fericire.
Nu cumva fetița mea este vie? Slavă Domnului! Și unde este? Și ce este acest loc? Doamne, cum poate trăi acolo? Singură? Da, cu burta. Până în momentul în care Tamara Vasilievna a început căutările pentru fiica ei, aceasta era deja profund însărcinată. Nu e de mirare, aproape au trecut 5 luni, era pe cale să nască, iar mama se plângea doar de un singur lucru, că nu a angajat un detectiv mai devreme. Dacă Tamara Vasilievna ar fi început să o caute pe Svelana imediat, ar fi angajat un profesionist pentru asta, nu ar fi alergat la poliție și nu ar fi fost orbită de ură față de Iacov Alexivici. Dintr-un motiv oarecare, Tamara Vasilievna nu a realizat că oricum nu ar fi putut să-și forțeze fiica să scape de copil. Dacă a mers atât de departe pentru copil, cu siguranță nu s-ar fi oprit în fața nimic. Trebuie să plecăm imediat acolo. A strigat ea. Mă poți însoți? Mie mi-e frică singură, dar trebuie să-mi iau fiica. Bine, na, dracu cu ea. A decis să-și distrugă soarta și să nască? Să fie. Dar trebuie să trăiască în condiții normale, nu în această mizerie. Cum a putut să fugă acolo? Ce fel de autoactivitate este asta? Probabil că voi ați dus-o acolo, s-a gândit Matvei, dar nu a spus nimic cu voce tare. La urma urmei, ce treabă avea el cu toate acestea? Și-a îndeplinit misiunea, iar mai departe să se descurce singuri. Bărbatul ură să se amestece în certurile de familie. Întotdeauna a încercat să se țină departe de ele, chiar dacă clientul cerea intervenția, făcea tot ce putea pentru a evita asta. A fost de acord să o ducă pe Tamara Vasilievna în sat. Așa să fie, a spus el, dar aici se termină misiunea mea. Mi-am făcut treaba. Bine, a dat din cap Tamara Vasilievna, vizita ei fiind o surpriză totală pentru Svelana. Ce faci aici? A strigat ea speriată, văzându-și mama. Svelana se temea să-și imagineze ce va urma. Mă vei lua? A plâns ea. Apoi mă vei arunca pe scări ca să-mi pierd copilul, da? Ai angajat acest detectiv pentru asta și ai venit aici? Dar liniștește-te. A miustrat-o Tamara Vasilievna pe fiica ei. Nu-ți voi face nimic. Hai să mergem acasă. Trebuie să te înregistrezi, să vezi ce și cum și să trăiești în condiții normale. Și tu ce faci? Nu vreau să mă întorc, plângea Svelana. Aici sunt în siguranță, iar acolo. Te-ai gândit ce se va întâmpla cu mine? Și dacă acest Iacov Alexivici apare din nou? Și cum voi trăi? Cumva vei trăi, a strigat Tamara Vasilievna. Orașul este mare, ei au uitat deja de tine. Ai dispărut și ai dispărut. Ce le pasă lor? Voi lua plângerea de la poliție și asta e tot. Cu siguranță vom găsi o soluție. Vom trăi cumva. Reflectând asupra situației, Tamara Vasilievna a considerat că în ideea lui Pavel era totuși un sâmbure de adevăr. Într-adevăr, în ceea ce privește necesitatea de a se muta urgent, el avea dreptate. Dacă Svelana a decis să nască, iar întreruperea sarcinii era deja prea târziu, trebuia să o protejeze. Desigur, nu ar fi reușit să vândă apartamentul atât de repede, iar de la muncă trebuia să se concedieze, iar apoi unde să meargă. Și Tamara Vasilievna a decis să-și mute fiica într-un oraș mic. Irina Alexandrovna a fost de acord să ajute să închirieze o locuință pe numele ei. Ca să nu ridice suspiciuni, a spus ea. Cine știe, poate că Iacov Alexivici va verifica. Și nu vei lua plângerea de la poliție. Să lase Svelana să figureze ca dispărută. Acolo ne vom descurca, vom plăti pe cine trebuie. Cheltuielile sunt, desigur, neplăcute, dar absolut suportabile. Acum cel mai important este să se așeze totul. Tamara Vasilievna nu se aștepta la un astfel de sprijin din partea unei femei, care, de fapt, era complet străină, al cărei fiu a riscat atât de mult pentru fiica ei. Deși reacția Irinei Alexandrovna nu era deloc surprinzătoare. Ea însă și-a născut foarte devreme și nu a văzut în asta nicio tragedie. Tamara Vasilievna îi era foarte recunoscătoare, la fel ca și Pavel, care nu considera necesar să-și ascundă sentimentele. Mă voi angaja la un loc de muncă suplimentar, voi termina școala, a promis el, și mă voi căsători cu tine. De îndată ce se va așeza totul, vom merge imediat la starea civilă. Și copiii, care după examinarea medicului s-au dovedit a fi doi, îi vom pune pe picioare. Mă voi sacrifica, îți promit. Svelana credea foarte mult în Pavel și nu înceta să se gândească la cât de proastă a fost când s-a îndrăgostit de acest bogat hârșit, Mihail. Aceasta a fost cea mai mare greșeală din viața ei, pe care nu și-o va ierta niciodată. Din cauza lui, fata și-a distrus toate visurile, a șters tot ce a dorit atât de mult și a urmărit,
iar toate acestea ar fi putut fi evitate dacă nu ar fi fost atât de naivă și neglijentă, încrezătoare și proastă. Dar era deja prea târziu. Probabil, singurul punct luminos care a rămas în memorie Svelanei despre Mihail, după un timp, erau copiii ei. 2 fetițe adorabile, care au devenit pentru ea sensul vieții. Cât despre Mihail, care a murit într-o bătaie de beți, Svelana nu îi părea rău. La fel cum nu îi părea rău nici de părinții lui, au primit ceea ce meritau și nu considera că ar trebui să profite de situația creată. Mama, sunt categoric împotrivă, a strigat Svelana, când Tamara Vasilievna a început să insiste să-i spună lui Iacov Alexivici despre nepoate. De ce ar trebui să fac asta? Acestea sunt fiicele mele și ale lui Pavel. Înțelegi, acestea sunt copiii noștri. Ne vom căsători în curând, iar despre trecut nu-mi pasă absolut deloc. Dar mie îmi pasă, s-a încăpățânat Tamara Vasilievna. Să le asigure un viitor demn nepoatelor lor. Trebuie să aibă și ele ceva uman. Au pierdut singurul lor fiu. Și ar fi pur și simplu stupid să nu punem la punct nenorocitul pe Mihail pentru fetele noastre. Ele merită asta, ca nimeni altcineva. Svelana nu i-ar fi permis niciodată mamei să se întâlnească cu Iacov Alexivici, dar cine o întreba pe ea? Aflând adresa lui Iacov Alexivici prin Matviv Grigorievici, care, din vechi obicei, a fost de acord să-i facă o favoare Tamarei Vasilievna, ea a mers la el acasă. În acea zi, Iacov Alexivici împreună cu Elizaveta Leonidovna sărbătoreau nunta de cristal. Nu știu cât de potrivit este, se îndoia Liza, mai ales după tot ce s-a întâmplat în familia noastră, niște dansuri pe morminte, vă spun, mai ales că noi suntem împreună de mult mai mult de 15 ani. Și ce dacă? Zâmbea Iacov Alexivici, care voia cumva să îmbunătățească zilele lor triste și cenușii. După ce s-a întâmplat cu Mihail, viața a pierdut orice sens. Fiul s-a născut cu câțiva ani înainte ca Iacov și Elizaveta să se căsătorească oficial. Atunci nu erau atât de bogați, iar pentru nuntă a trebuit să economisească, să pună deoparte câte puțin, pentru a organiza o sărbătoare demnă. Doamne, cât de mult a trecut de atunci! A strigat bărbatul, apucându-se de cap, de parcă nu ar fi fost deloc cu noi. Dar trebuie să sărbătorim, nu este omenește. Și fiul ar fi fost fericit, sunt sigur de asta. Nu putem acum să ne îngropăm complet. Da, probabil ai dreptate. A suspinat greu Elizaveta, care încă nu putea să creadă că băiatul lor nu mai este. Asta a fost atât de stupid și absurd. O casă plină de pază, servicii de securitate, iar fiul umbla peste tot singur, se plimba, trăia, nu se refuza nimic, se bucura de viață, și iată ce a ieșit din toate acestea. Niciodată nu își vor ierta asta, indiferent câți ani vor trece. O durere mai mare nu poate fi imaginată. Ce să mai sărbătorești? Elizaveta își ținea cu greu fața, când oaspeții s-au adunat în sala situată în casa lor, destinată sărbătorilor speciale, primind priviri pline de compasiune. Sunteți minunați, auzeau din toate părțile, de la cine doar nu se poate. Minunați că ați reușit să găsiți puterea de a organiza sărbătoarea voastră. Este demn de respect. Atunci, desigur, așa era. Numai că Elizavete nu era mai ușor din asta. Era chiar fericită când sărbătoarea a fost întreruptă. Unul dintre paznici, ca și cum ar fi fost ars, a intrat în sală și, șoptind ceva la ureche șefului, l-a condus afară. Cine mai vine? Murmura nemulțumit Iacov Alexivici. A venit o femeie. A adus copii. Murmura confuz paznicul. Spune că sunt nepoții dumneavoastră. Ce dracu mai este asta? A strigat Iacov Alexivici, dar abia l-a văzut pe Tamara Vasilievna lângă gardul casei, că a rămas fără cuvinte. Lăsați-ne, a cerut el, dând din cap spre bodyguard. Și aveau cu adevărat despre ce să vorbească. Iacov Alexivici nu și-ar fi putut imagina niciodată că va fi gata să arunce absolut totul la picioarele acestei femei și ale acelei fetițe care a învățat cu fiul său în aceeași școală, doar pentru a putea să-și vadă nepoatele, chiar și din când în când. Asta era singura legătură pe care o mai aveau cu Elizaveta de la defunctul Mihail, pe care acum nu-l mai puteau aduce înapoi. Calculul Tamarei Vasilievna s-a dovedit a fi corect, și totuși a reușit, deși cu mare dificultate, să o convingă pe Svelana să lase trecutul în trecut și să asigure un viitor demn atât pentru ea și Pavel, cât și pentru fiicele ei, și, probabil, aceasta a fost cea mai mare realizare din viața ei. Tot restul nu conta și nu mai avea absolut nicio importanță.